Organizatorul acestei întruniri, Mitru Stănoiu, a oficiat deschiderea cu un mic discurs despre cum a început afacerile și cum a reușit cu ajutorul prietenilor să realizeze Gorj Web Shop 2008. A urmat în paralel cu menținerea de furnizare de servicii pentru clienții existenți, dezvoltarea unui magazin virtual axat pe hardware, itsupermarket.ro. Din dorința de a separa această activitate, am făcut practic o a doua firmă care să se ocupe exclusiv de hardware. De ce tocmai anul acesta și nu mai devreme ai preferat să considerați că piața este suficient de matură încât să ne întâlnim în număr cât mai mare și reprezentativ. Poate anul trecut impactul ar fi fost unul inferior. La această întrunire au participat și cadrele universitare care au fost mulțumite de această inițiativă, chiar dacă nu a fost o prezență mare a studenților din cadrul Facultății de Inginerie. Decanul facultății, Luminița Popescu, a spus că deși nu este o specialistă IT, ci mai degrabă o consumatoare, a dorit ca astfel de întruniri să devină o obișnuință și să se organizeze trimestrial. Rolul nostru este pe lângă acela de a educa și de a transmite informații și de a veni în sprijinul participanților din această comunitate, participanți pe care eu îi numesc, sau prin participanți numesc instituții, numesc întreprinderi, numesc agenții economici, fie că sunt mai mari sau mai mici. Eu sper totuși ca pe viitor, așa cum spunea și Mitruț, astfel de manifestări să devină o obișnuință, să intre cotidian și îndrăznesc să spun că poate nu o dată pe lună, dar poate o dată pe trimestru, să ne întâlnim într-o astfel de formulă. Ce părere aveți? Trebuia făcută această întrunire mult mai devreme sau e binevenită și acum? E binevenită și acum, dacă ar fi început mai devreme, ar fi poate mai mult, dar până la urmă știți cum se spune toate lucrurile la timpul lor. Cred că e foarte bine că a început și sper să se continuă cu altă ocazie și să se discute un lucru foarte interesant. Întâlnirea a debutat cu prezentările invitaților Lucian Sârbu, reprezentant KSD, bloggerul Robert Emilian Victor, tăticul majorității serverelor și rețelelor din Gorj Claudiu Cizmaru, designerul web Silviu Runceanu și SEO-ul Cristian Mezei. Este prima inițiativă de genul acesta în Gorj și cred că e foarte, foarte bună. Ar fi bine ca ele să se perpetueze. Pentru că e nevoie de centre puternice de dezvoltare IT peste tot, nu doar în București sau în Iași sau în Cluj. Eu cred că fiecare județ are resursele sale și inițiativa asta, eu zic că este un prim început care sigur va reuși să creeze o tradiție la nivel local. Ideea a fost simplă, avem nevoie de bani. Deci nu e o idee genială, toată lumea are nevoie de bani. Totul e să ai curaj să începi. Mai ales că acum sunt sute de mii sau zeci de mii de bloguri, deci nu știu exact câte pot să fie. Probabil că sunt zeci de mii de bloguri în care active cred că sunt vreo 10.000. Mă să ai curaj să începi să scrii și să nu-ți pierzi curajul, ca să spun. Să deschizi zi de zi, chiar dacă nu câștigi ceva bani la început, vreo 3 luni, eu zic că totuși nu se poate. Toată lumea a fost mulțumită de prima ediție și așteaptă cu nerăbdare ediția Gorj Web Shop 2009 din primăvară.